Voi de reforma poliției ați auzit? A poliției rutiere? Da. Să fim amabili și să vorbim frumos? Da. Să nu luăm mită și să trecem teste fizice? Imediat. Ei, aveți soveste, domn ministru. Domnul Recean, noi nu suntem în stare să stabilim recorduri mondiale. Testele fizice nu sunt pentru a stabili recorduri și nici pentru titluri, medalii sau grade militare. Testele fizice vor stabili mărimea mitei pe care o să o luați de la șoferi. Dar păi depinde de cât dă șoferul. Gata cu amatorismul. Să facem odată ordine. Înainte! Grosimea mușchilor egală cu grosimea buzunarului. Da, trăiască reforma mai înainte. Stop. Un moment. Dar cum o să măsurați? Mușchii în centimetri și mita la kilogram ori invers? Vom măsura foarte simplu. 1 metru alergat, 1 leu în buzunar băgat. Oh! 10 lei? 15 lei? 20 de lei? De-o bere am de-am. Așa cum vă ziceam, Marian Ilici Lupu și-a schimbat brusc părerea despre limba pe care o vorbește.